Spitalul Roman a scăpat de datoriile istorice de zeci de miliarde de lei vechi. Managementul performant, indicele de complexitate a cazurilor, contractul avantajos cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate au permis unității sanitare să înregistreze chiar și un excedent bugetar. Acele datorii istorice de 50 de miliarde de lei preluate în 2009, dintre care aproape 14 miliarde de lei vechi datorii fără aprobare bugetară pe aparatură medicală și reparații. Sunt achitate în integralitate în acest moment, nu avem datorii istorice. Ele au fost achitate, eșalonat, pe de o parte din ele prin alieratele care au venit în 2010 de la minister, iar pe de altă parte, acolo unde lucrurile nu ne permiteau să, chiar dacă aveam fonduri, nu ne permiteau, din punct de vedere legal, să achităm noi acele facturi care au fost date fără prevedere legală, evident că a fost nevoie de acțiuni în instanță care, la finalul proceselor, au stabilit și, cum era de altfel și normal, furnizorul trebuia plătit. Nu mai avem datorii istorice în acest moment, suntem nici măcar datorii scadente, chiar avem un avans de 2 luni la plata medicamentelor, adică în loc de 8 luni, 6 luni de zile, să zicem, și un excedent în contul spitalului extrem de confortabil, care ne-a permis până acum să abordăm aceste reparații curente din fondurile spitalului și nu din fonduri de investiții de la minister sau în altor donator de credit. Menționăm faptul că în 2012 față de 2011, contractul cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate a suferit o diminuare cu 20%, cauzată atât de restructurarea sistemului de sănătate, cât și de diminuarea numărului de cazuri. Cu toate acestea, spitalul este stabil financiar, iar până la sfârșitul anului se mai așteaptă o rectificare de buget pentru a se acoperi toate necesitățile.